În perioadă sau fereastră de transferuri, Mitrea a fost prezentat oficial la Universitatea Craiova, fostul jucător al celor de la Șepși, în timp ce FCU Craiova, FCSB și Andrea Compagnio s-au pus întru totul de acord, iar italianul merge la FCSB în schimbul la 1.500.000 de euro, iar echipa lui Adrian Mititelu păstrează și 10% procente în cazul în care jucătorul italian va fi vândut mai departe la o echipă, iar formația olteană se alege din acea sumă cu 10%. Pentru cei care n-au văzut introducerea de dinaintea publicității, vă spun că lumea fotbalului din Spania este sub stare de șoc după ce jucătorul Barcelonei, Aubameyang, neutilizat în victoria clară cu 4-0, a fost tâlhărit în propria casă, undeva la periferia Barcelonei, când s-a întors acasă. S-a trezit cu răufăcătorii peste el, a fost pus să deschidă un seif, să îi lase pe acești infractori să ia de acolo ceea ce au găsit, a fost agresat fizic, a fost nevoie de un certificat medico-legal. Iată ceea ce se întâmplă în societăți mult mai civilizate, chiar și în acest an 2022, chiar și unor oameni despre care ai impresia că și-au luat aproape toate măsurile de siguranță. Vorbim și despre Liga Secundă, mai ales că Dinamo continuă să reprezinte mereu un subiect interesant, mai ales că în platou se află în această după-amiază antrenorul Ovidiu Burcă, cel care mi-a spus că ar fi venit și în cazul în care Dinamo ar fi bifat, evident, o serie nedorită de 7 înfrângeri consecutive. Cu alte cuvinte, nu fuge de explicații în ceea ce privește aparițiile publice, pentru că omul conștientizează că fiind acolo, este unul dintre oamenii cei mai în măsură să ofere explicații pentru ceea ce se întâmplă. Motiv pentru care îi mulțumesc încă o dată că ni s-a alăturat la această emisiune, mie, dumneavoastră și lui Ștefan Beldie, prietenul nostru. Bună ziua! Bună ziua! Am formulat bine, nu? Veneai și dacă era a 7-a înfrângere consecutivă. Acum a fost a 3-a. Noi îți dorim să ne ajunge acolo, cum nu dorim nimănui, acolo. Că nu ne bucurăm că o echipă pierde pe bandă rulantă. Dacă am promis un lucru, în general sunt un om care mă ține de promis. Dar mă așteptam să te văd mai îngândurat, mai posomorât, mai marcat pe bună dreptate de tot ceea ce se întâmplă la echipă. Dar ai o mină în regulă, nu spun veselă, dar de optimist. Așa e felul tău sau mimezi? Maschezi, păi nu, maschezi mai bine. Nu maschez, nu sunt nici cel mai fericit sau nu sunt nici în cel mai fericit moment al meu, dar nici într-o zonă de tragic, pentru că am știut de la bun început că nu va fi ușor. Și de asta sunt încă conștient că formarea acestei echipe și redresarea acestui club necesită timp. Din păcate, aș fi vrut, am și spus-o după meci, că ne-ar fi fost de foarte mare ajutor acest rezultat dacă l-am fi obținut, pentru că ne-ar fi dat foarte multe speranțe, atât nouă echipe, în primul rând, dar și suporterilor. Da. Din păcate, lucrurile sunt, sau mă rog, așa cum le-am găsit când am venit aici împreună cu administratorul special, lucrurile nu erau deloc în regulă, iar din punct de vedere al organizării, aici nu mai vorbim deja de aspectul sportiv, ci pur și simplu din punct de vedere al organizării clubului. Am venit într-un moment dificil. Cred că vă aduceți aminte tot ce s-a întâmplat vara asta și nu știu dacă deschidea cineva un ziar și pe prima pagină zilnic apăreau fel și fel de... Refuzau Dinamo, apăreau fel și fel de articole de șoc și groază, ce se întâmpla pe la Săftica, ce se întâmpla cu jucătorii și așa mai departe. Dar de la momentul ăla până acum, eu cred că am schimbat destul de multe lucruri. E un proces anevoios, greu, pentru că în ultimii ani lucrurile știți foarte bine că nu au fost în regulă și totul a culminat cu această retrogradare din anul ăsta. Acum, nu știu dacă în timpul ăsta scurt, noi cei care am venit să reparăm lucrurile, nu știu dacă în timpul ăsta scurt am fi reușit să readucem iarăși clubul la nivelul la care i-au obișnuit pe suporteri. Am întâlnit niște situații complicate, am preluat un lot
Nu mai spun ca stare de spirit cum erau jucătorii. Eu cred că l-am echilibrat, am reușit să-l reechilibrăm din punct de vedere numeric și cred că și valoric, dar aici trebuie să țineți cont de niște lucruri, că noi am venit într-un moment în care eu ca persoană, Vlad Iacob, am venit și am oferit niște garanții cum suntem noi ca oameni, dar dincolo de garanțiile astea pe care noi le putem oferi, că putem schimba niște lucruri. Voi ca oameni. Păi nu, dar față de momentul în care am venit noi, lucrurile nu s-au schimbat în esență. Noi am încercat să dăm speranță oamenilor, am încercat ca din punct de vedere sportiv să reașezăm lucrurile, să aducem niște jucători, să formăm un lot competitiv. Ce îi spui unui om care spune, domne, te plângi de greaua moștenire ca politicieni? Nu, eu nu mă plâng de greaua moștenire. Nu, e o realitate. Adică este o realitate pe care am moștenit-o. Da? E un proiect la care m-am înhămat. Știam că lucrurile sunt foarte grave. Am știut de la bun început. Dar a fost un moment în care, nu știu dacă știți, am tărăgănat un pic decizia, pentru că am vrut să mă asigur de niște lucruri și lucrurile astea nu mă apuc acum să spun în mod public ce am cerut, cum am cerut, dar pentru că lucrurile nu erau în regulă, am încercat să cer niște garanții legate de buna desfășurare a lucrurilor și de un lot de jucători care să ne permită, pentru că eu știam de la bun început că oamenii n-au răbdare la Dinamo. Iar fi vrut, sau pe bună dreptate, oamenii vor rezultate, pentru că așa sunt obișnuiți, pentru că asta e istoria clubului. Din păcate, am reușit să schimbăm foarte multe lucruri, doar că la nivel de rezultate încă suferim. De ce crezi că atât de târziu a fost numit un nou... Cel mai important unde suferiți, la nivel de rezultate. Păi știu, dar în ultimii ani s-a vorbit doar de rezultat, rezultat, trebuia sâmbătă să facă rezultat, sâmbătă să facă rezultat și au retrogradat, focusați fiind doar pe rezultat. Eu cred că abordarea trebuie să fie diferită, cu tot respectul pentru... Cum ar trebui să fie? Păi în primul rând trebuie să reinstaurăm un climat de maximă exigență și performanță, ceea ce... Nu, cel puțin de când am venit noi acolo, nu exista. Iar lucrurile erau grave din punctul ăsta de vedere. Apoi, trebuie să construim o echipă în adevăratul sens al cuvântului. În ultimii ani, cei care au venit au adus 60 de jucători, au fost atât de multe schimbări de antrenori, de administrator special, de directori sportivi. Eu cred că aici problema nu eu, adică nu cred că eu sunt problema. Dacă eu aș fi problema, mâine aș pune pas, aș face un pas în spate. Dar cred că problemele trebuie reconstruite pe un alt fundament. Adică de ani de zile auzim numai trebuie să câștigăm următorul meci. Ok, au fost momente în care rezultatele erau cele mai importante. Cred că focusul principal trebuie pe reconstruirea unei noi mentalități la Dinamo. Clubul ăsta în ultimii ani, eu am plecat de acolo în 2005, dacă nu mă înșel. Față de momentul în care am plecat eu, când se respira, de când intrai pe porțile Săfricăi, simțeai presiunea, simțeai că trebuie să câștigi fiecare meci, am intrat pe aceleași porți ale Săfticăi, pe care m-am dat jos din mașină și le-am scos cârligul, că nu mai există pază, nu mai există așa, cu baza prăfuită, ponosită și cu o mentalitate pe care am moștenit-o. Eu lucrurile astea trebuie să le schimb. Iar am nevoie de timp. N-avem cum să facem o echipă performantă care de la săptămâna a doua să meargă șnur, meci de meci, să câștigăm 3 puncte. Chiar dacă suntem la nivelul Ligii a doua, chiar dacă întâlnim Oțelul Galați, o nouă promovată din Liga a treia. Deci chiar dacă anul acesta este de sacrificiu din perspectiva rezultatelor ce ar duce în play-off? Eu, nu, ideea a fost în felul următor. De când am venit am spus așa, trebuie să construim, în primul rând trebuie să reinstaurăm spiritul care a existat la Dinamo, să ridicăm, să construim un ambient de performanță care să îți permită, pentru că fără exigențele adevărate ale sportului nu poți să permiți să ai pretenții. După care trebuie să construim o echipă capabilă să se bată meci de meci. Orice jucător, chiar și cei pe care avem acum, orice jucător pe care îl ducem la o altă echipă va avea un alt fel de randament. Ca să joci în tricoul Dinamo e foarte greu. Presiunea tricoului e foarte mare, nu mulți o gestionează. Noi acum descoperim jucătorii, îi vedem cum... Am avut 2 săptămâni de pregătire cu 2 meciuri amicale, n-am putut să vedem mare lucru. Jucătorii de-abia îi descoperim, de-abia le descoperim care sunt calitățile, care sunt defectele, să putem să construim un plan tactic.
Mă rog, ăsta, eu cred că ăsta e planul tactic și ceea ce ar trebui să facem noi din punct de vedere tehnic. La momentul la care am preluat echipa, au fost ultimele lucruri de care trebuie să ne îngrijim. A trebuit să schimbăm, ce să vă spun, fără oameni care ne închideau ușile, jucători care ne refuzau, jucători care nu vreau să mai rămână la club. La momentul ăsta avem un lot. E atmosfera bună. Am readus bucătari, un om care vine și muncește și stă alături de noi. Încă nu avem un magazioner, pentru că tot ne spune lumea, de unde să vin, domnule, acolo? Am copii acasă, era un magazioner care a zis, domnule, nu mai rezist, plec. Au rămas la echipă jucătorii care pun deasupra intereselor materiale dorința lor de afirmare. Ăsta e lotul pe care avem. Nu avem alte pretenții. Avem pretenție să putem să construim un grup de jucători care să aibă un ideal comun. Iar idealul, toată lumea a venit și cu băieții ăștia străini care au venit la noi. Vin și au venit aici pe niște sume, că tot am auzit că înainte de meciul de la Târgu Jiu, bombă la Dinamo, butoi de pulbere în vestiar, diferențe salariale, jucători străini. Tipic, cum e, face parte din proces. Știam că se va întâmpla asta. Dar au venit și oamenii ăștia, eu spun, jucători care au jucat în prima ligă în Franța, au venit pe 2.500-3.000 de euro. Păi cu cât mai ieftin de atât, în condițiile de acum, știți foarte bine, că nu mă apuc să vorbesc în ultimele luni. În ultimele luni, plăți întârziate, salarii, jucători nemulțumiți, aspectele astea. Dar oamenii au venit și au spus, nu, domnule, noi vrem să venim la Dinamo, e o oportunitate pentru noi, vrem să creștem cu echipa, vrem să creștem cu clubul. Și nu numai ei, au venit și jucători români, care n-au pus deasupra sau n-au pus pe primul plan interese material, financiar și așa mai departe. Știm, eu personal, la fel, am venit să facem treabă. Sunt convins că dacă lucrurile vor merge în direcția bună, vor veni și oameni alături de noi. Asta, pentru asta sunt ferm convins. Și acum revenim la rezultate. Rezultatele trebuie să fie o consecință a cum se muncește, a ceea ce se întâmplă în interiorul clubului. Dacă ne vom focusa pe rezultat, nu o să putem să construim nimic de durată. Dar lumea la noi în România te judecă de sâmbătă pe sâmbătă. Am fost la un alt club, știți foarte bine, am pornit de la zero. N-am avut nimic. Zero. În 4-5 ani de zile am reușit să readucem Rapidul la nivelul la care este astăzi. Am făcut parte și eu dintr-o echipă de oameni care a venit când nu era nimic. S-a muncit, s-a avut răbdare, suporterii au înțeles uneori, alteori nu. Dar încă o dată spun, și aici lucrurile nu se pot schimba de pe o zi pe alta. Dacă vrem un Dinamo care să revină în elita fotbalului, el trebuie să revină pe alți piloni. Tot ce a fost în ultimii ani a fost dezastruos, din toate punctele de vedere. Management, sportiv și așa mai departe. Revenind acum, eu cred, a fost o consecință a tot ceea ce s-a întâmplat la Dinamo în ultimii ani. Iar noi când am venit acum, toată lumea fugea în toate părțile. Vi-l aduceți aminte pe domnul Zăvoleanu, care se ruga efectiv de jucători să-i aducă la echipă. Și nu găsea, săracul, rămăsese singurul, care a ținut flacăra aprinsă. În rest, toată lumea plecase, toată lumea nu și-a asumat nimeni nimic. Și eu avem și mi-am asumat, da, avem nevoie de puțină liniște, avem nevoie de puțină răbdare și o să vedeți că ușor, ușor lucrurile le redresăm. Dar încă o dată, lumea, eu știu, și îmi spuneai că nu mă vezi cu o mină. Eu am trecut prin lucruri mult mai complicate. Am reconstruit un club de la zero, din pământ. Și știu că e un proces anevoios. Nu se pot întâmpla lucrurile după zi pe alta. Oamenii pot să fie nemulțumiți. Rapid erau altele datele probleme. Echipa o luase de la zero, n-avea datorii, presiunea nu era aceeași în Liga 4. Și ăsta trebuie să fie un moment zero. Și ăsta trebuie să fie un moment zero pentru Dinamo. Retrogradarea asta trebuia să fie un moment zero. Și este, cred eu. Ceea ce încercăm să facem este, încă o dată, să instaurăm un nivel de profesionalism la cel mai înalt standard, chiar dacă suntem la Liga 2. Să educăm jucătorii. Sunt foarte mulți tineri care nu știu ce înseamnă profesionalism cu adevărat. Nu știu cum să se gestioneze în anumite momente ale jocului. Nu știu să gestioneze presiunea tricoului. Nu au înțelegerea jocului la nivel scăzut. Și am venit și în 3 săptămâni noi vrem ca lucrurile să funcționeze foarte bine. Am avut și astăzi o discuție cu jucătorii. Totul la fotbal, până să ajungi la planul tactic, trebuie să construiești un grup atât de puternic care să aibă ideal comun, după care ajungi la celelalte lucruri. Eu cred că suntem pe drumul bun.
chiar dacă rezultatele n-au fost cele scontate. Și aici, cred că la ultimul meci, nu știu, eu merg și îmi place statistica. Am văzut foarte multe cifre care vorbesc în favoarea faptului că suntem facem progres. Asta cu Dej? Da, meciul cu Dej. Na, și la meciul cu Târgu Jiu. Să ai posesie 67%, să ai cele mai multe ocazii, șuturi spre poartă. Avem, într-adevăr, în ultimii metri de teren, suferim, nu avem luciditate, luăm niște goluri pe niște greșeli individuale care sper să scăpăm de ele. Dar există niște explicații pentru lucrurile astea. Patrick vine după 6 săptămâni. Bena a jucat al doilea lui meci împreună cu Patrick. Am adus un portar nou. Încercăm să găsim cea mai bună formulă de echipă, cel mai bun modul tactic, ca să putem să avem o exprimare mult mai bună, mult mai coerentă. Adică se întâmplă lucruri. Doar dacă te gândești la rezultate, focusezi doar pe rezultat, eu știu, e dureros când pierzi. Mie și la antrenamente, când pierzi, e greu să accepți, că asta a fost mentalitatea noastră. Dar părerea mea că rezultatele vor veni în urma unui proces care a trebuit să-l începem acum câteva săptămâni. Deci tu cer timp acum, asta faci, dar cer timp. Dar Vio, nu eu cer, oricine ar fi fost în locul meu, cred că ar fi trebuit de la bun început oamenii să înțeleagă că este nevoie de timp să construim un club aproape de la zero. Aproape de la zero. Facem o scurtă pauză, iată, un discurs manifest, de aceea atât eu cât și Ștefan Beldie nu am simțit nevoia să-l întrerupem pe Ovidiu, pentru că a fost chiar un discurs manifest în privința situației de la Dinamo. Problema e că noi înțelegem sau nu înțelegem ceea ce a spus, sau suntem de acord sau nu suntem de acord, dar suporterii cu siguranță că analizează prestația echipei, fie că e condusă de Burcă sau de un alt antrenor, strict prin prisma rezultatelor. La ei trebuie să ajungă acest mesaj în primul rând și domniile lor trebuie să-l filtreze 100% printr-o logică, așa cum a fost cea expusă de Ovidiu. O să continuăm să discutăm despre Dinamo, mai ales că Ovidiu este invitatul special acestei emisiuni, dar după pauză o să încercăm să vedem ce se întâmplă cu această echipă Hermannstadt, pentru că mulți se tem să nu aibă soarta defunctelor deja Academica Clinceni și Gaz Metan Media. Și rămâneți cu noi!